Astăzi ne vom juca Squad Busters, nou joc al lui Supercell. Hai să vă fac un mic tutorial, o mică chestie să vedeți cum va fi jocul când se va lansa global. Momentan acum este doar în câteva țări. Deci avem asta de trofeele, vom avea niște bun. Punctele pentru a face mai multe chestii le faci prin ori simplu faci testuri sau eu multe din caracterele mele la level 2. Deci Barbarian o să fac, are două transformări, o să se facă elite dacă face ceva. Goblin o să-ți dea 6 bonusuri dacă e copil. Greg o să dea jos copaci, o să tai copaci. Colt o să facă o avalanșă de gloanțe, primul va sări. Mavis o să ia niște morcov de pe jos care o să ne dea bani. Ok. Heavy o să atace mai repede dacă stă în loc. Și el o să facă boom, boom. Pistolul ei și o să facă boom, boom. Și o să-și încarce viața, dar nu dacă e copil. Și că nu o să-ți dea niște boosturi de viteză să alergi. Heavy am discutat. Bo o să dea de 2 ori mai mult damage la inami la monitri. Trader o să-ți dea un gem în fiecare la fiecare 15 coinuri. Dita o să dea summon la un bros, un bear de la ei. Medic o să-ți dea heal la echipă. Cu timpul o să-ți dea un wizard, o să-ți dea un spell. Dynamite o să arunce cu explozive mari. Pem o să spawneze o stație de healing după ce destinzi un chest. Fog o să se activeze un boost de tempo. O găsească niște comori în hartă. Tank o să ia un tank de pe hartă și o să spawneze niște albine. Cheleți. Royal King o să pună Royal Recruits pe mapă. Mortis o să dea 3 monștri. O să le dea revive și o să poți să-i bați din nou. Battle Hero o să dea 400 boost în health la toată echipa. Max o să la echipă. Barbarian King o să facă să atace doar mai repede caracterele care atacă melee, adică lângă. Și Archer se face Barbarian King numai că la caracterele care atacă la distanță. Ok, gem PSE, dacă câte gemuri colectezi din meci o să pun aici și poți să-i unități. Asta e pentru aia care abia ce-au început jocul. Eu mai am asta de jucat. Ok. Profilul e custom, avem niște oferte, shop-ul o să arate ceva de genul. Arată la fel ca un shop din Brawl Stars, deci poți să te joci cu prietenii. Acum că am explicat
Avem aici, eu sunt în a doua lume. Prima lume e cu goblini, a doua lume e cu roboți, deci hai să începem. Stai. Deci cancel la battle. Deci avem un battle bag, reload, o să-l dea reload la picuri în chesturi, o să vedeți. Cheile o să facă ce zic, cheia o să deschidă chesturi de pe mapă, cheia e că o să deschidă chesturi de pe mapă cu epice mie. O să deschidă chesturi și o să facă o unitate mare. Avem Troublesome Glitch din harta mea și Turbo Overload. Multe chestii de astea, deci și că nu e așa bun. Luăm coltul. Hai să vedem. Îmi dă niște bani. Hai de mult la goblin. Hai, ce mai am de ăsta? Și hai de mult la goblin să fac un goblin mare, care să-mi dea mulți bani. Bun. Hai să luăm colt. Bun. Hai să luăm aici, să ne dea niște scheleți. Hai să deschidem chestul. Dăm chicken-ul. Dăm medical. Hai să nu prea-mi place ce e aici, dar luăm un bou. Ok. Nu mă bag ce asta. Hai să... Bun, hai să ne dea viață medicul meu. Ne dea viață medicul acum. Bun, ne dă viață, gata. Alergă. Îi bate pe ăsta. Hai, e un barbar. Cum n-ai băsit? Oh, bravo, ce mi-a făcut. Locul 2. Păcat că n-am mers bine ăla videoclip. Sper să meargă acesta. Barbarian. Hai să vedem ultimul loc, să vedem bine am performat, ultimul loc era așa,
Dacă luam gemurile de aici, eram locul. Deschidem un chest cu tichetele de chest. Avem un chest rar. 3, 2, 1, bonusul. Un chest rar. 4 home Ok, deci comun 3 caractere în el. Un box, 3 box. Avem aici de upgradat un box. Bun. Hai să deschidem pin pack-ul. Un pin cu El Primo, unul cu Barbar și unul cu Greg. Ok. Să mai jucăm un meci. O să avem așa. Ok, spell overload, o să ne dea multe spelluri pe hartă. Ok. Hai să luăm Barbarian King. Barbarian King! Greg! 9 players remaining. Atacă mai repede ca avea Greg. Hai să luăm pe El Primo. Pe Barbarian King să atacă mai repede. Și o să iau de care atacă în apropiere. Deci, da. Hai să punem un chemat aici.
Hai. Locul 1, nu? Sau locul 2? Sau locul 3? Locul 1. Bun. Hai să deschidem un chest. Ok, 4 caractere în acest chest. 4 chicken-uri. Hai să apărăm și chicken-uri. Avem 3 chicken-uri clasice. Hai să mai jucăm încă un meci. Ăsta e penultimul meci al videoclipului. Ca să nu dureze mult. Că la unii nu cred că le place așa mult videoclipul. Și da, nu vreau să dacă vor să se uite, da. Doi Greg. Double Trouble. Deci, e bine. Haidem încă să deschid. Acest mod o să-ți facă să-ți câte două caractere la fiecare chest. Deci e destul de bun pentru piriata asta. Să deschidem. Piriatele o să obțină chestii care o să te ajute în ele. Diferite chestii. Sau poate să conțină o bombă care te explodează. Dar e destul de rară bomba care te explodează. Deci, da. Poți să deschizi piriata de orice problemă. Avem un medic să luăm. Acum o să ne dăm un health medicul. Da. 9 players remaining. 8 players remaining. Hai să ne batem cu aici. Hai să facem doi bouă. Ok. Hai să luăm încă 2 col. Să facem un fusion. 2 minutes left. Bun. O să scară un sticker. Shelly. Final stretch. Gem line open. Seconds left.
place. Rough game. Și gata. Poți să salvezi stricul? Nu! Ok. Rare. Epic. Epic! Hai să vedem ce pică și... Archer Queen. Ultimul meci al episodului, deci hai să terminăm. Ia hai să vedem ce ne dă. The Sandpit și Doppelganger. Acest mod o să-ți facă caracterele, să se facă caracterele care le-ai ales, toate caracterele. O să vedeți. Barbarian King. Barbarian King. Hai să vedem să vedem. Greg Fusion. Hai să luăm Goblin. Goblin. Shelly. Fusion. Chicken. vedem niște boosturi. Medic. Goblin. Fusion. Chicken, să vedem multe boosturi. El primul de ăștia. Hai, doi, primul, doi ei. Greg am una dintre cele mai puternice echipe de aici. Hai, Greg. Fusion. Bun, Fusion, Greg. Ok. Bă, să dăm în asta tare cu pomul de... tare cu pomul. Luăm în el primul. Primo. Dumb shit. Shelly. Fusion. Robin, bun. Tot banii. Final stretch. Hai să luăm de aici ceva. Bun, win. Gem line open. De reroll, dăm reroll. Dăm de ăștia. 9 players remaining. Aici am văzut să sunt două niște ciocane în creier. 30 seconds. Măcar eu fug repede. Bun, l-a ocupat.
Se putea mai bine dacă avem noroc să-mi dea mulți goblini și chicken-uri Fourth place. la început. Oricum, hai. Ok, avem ceva? Nu. Hai să vedem ce ne-a picat aici. Deci îl avem pe El Primo, avem un grec și avem un barbar. Ok, deci ăsta a fost videoclipul.